Bună ziua tuturor! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, fac citirea pentru energia momentului prezent. Haideți să vedem împreună ce mesaje noi ne mai apar. Vă rog tare mult să țineți cont de faptul că citirea este generală, că nu avem cum să rezonăm toți cu aceste mesaje, mai ales dacă perspectiva noastră este cumva aliniată diferit, să spunem. Vă doresc tuturor o săptămână frumoasă, ușoară și plină de împliniri. Haideți să vedem. Primul mesaj. Familia. Cifra 21. Vedem aici niște tablouri. Vedem energia feminină care se uită centrat către foc, către lumină. Energia feminină caută să primească niște vești săptămâna aceasta, astăzi, în momentul prezent, când accesați filmarea, de la familie sau o anume importanță deosebită veți acorda familiei cu acest prilej. Alt mesaj, călătorie. Poate așteptați vești de la cineva din familie care este într-o călătorie. Sau poate voi vreți să planificați o călătorie care are legătură cu familia voastră. Doriți să vedeți pe cineva drag sau doriți să vă revedeți cu cineva drag. Cu cineva care poate fi familie de sânge sau pe care voi să-l considerați familie. Sărăcie, nu ad literam, da? Este posibil o vibrație care să vă împiedice, să spunem, să aveți un mic obstacol în acest moment, în efectuarea acestei călătorii sau în demersurile pe care voi le aveți de făcut zilele acestea cu privință la tot ce am menționat. Și aici așteptări. Poate voi, dragii mei, așteptați pe cineva drag să vină de la un drum sau să vă viziteze, posibil în preajma sărbătorilor, pentru că acum toată lumea își face planuri. Unii dintre voi posibil să vă gândiți la un copil care este foarte departe și pentru care ar fi foarte scump să călătorească. Casă. Unii dintre voi doriți să începeți un plan de atac, doriți să faceți un plan de atac pentru achiziționarea unei locuințe sau pentru a vă ajuta în familie intern, că vorbim despre rude de sânge, că vorbim despre copil, că vorbim despre partener, că vorbim despre conceptul de familie, da? Pe cineva să se stabilizeze atât financiar cât și la casă nouă. Aveți aici o puternică energie de a fi de ajutor cuiva. Cineva posibil să vă ceară ajutorul, cineva în fix acest moment întâmpină o provocare pentru care voi vă oferiți să dați o mână de ajutor sau pentru care căutați alături de această persoană soluții. Relație, plan financiar și sănătate. La nivel de relație avem diavolul, marea preoteasă și cavalerul de bâte. Iată că la nivel de relație vă confruntați cu acest mic impediment pentru care căutați soluții și care are legătură cu cartea aceasta care vorbește despre o lipsă. Există o lipsă aici care vă pune foarte tare pe drumuri, efectiv
nu vă oferă liniște, este o agitație interioară pe care o simțiți și o resimțiți zilele acestea despre a nu avea control asupra unui lucru care se întâmplă în jurul vostru, în preajma voastră sau cu partenerul, copilul și așa mai departe. Vorbim despre relații la nivel general, nu doar relații de iubire, pentru că avem fel și fel de alte relații în jurul nostru. Diavolul vorbește despre bani, despre resurse materiale, despre modul în care noi îi administrăm și modul în care îi controlăm. Și aici vorbim despre un atașament, despre ceva ce trebuie neapărat să facem, dar cu precauție, pentru că diavolul poate pune stăpânire ca și frecvență pe noi, adică să ne concentrăm foarte tare atenția pe o cauză anume și să ne simțim așa cumva împrăștiați energetic, fără a vedea toată imaginea, da? Imaginea de ansamblu. Pentru mine diavolul este o carte bună pentru că duce către evoluție. Este o stare de unde poți să conștientizezi că ai în față foarte multe posibilități, dar pe care trebuie să le gândești dintr-o perspectivă diferită. Mai mult decât atât, aici cavalerul de bâte vă oferă oportunitatea să mișcați lucrurile și să faceți ceva pentru a îndrepta orice fel de provocare ați putea să aveți. Să vedem despre ce este vorba. Vi se cere acțiune în relații pentru remedierea unei mici provocări pe care o aveți. Dacă vă doriți neapărat să faceți o călătorie către o destinație dragă vouă, către unde vă așteaptă cineva drag, atunci este ușor necesar să vă temperați această forță interioară care nu vă dă pace, acest conflict interior, pentru că există șanse de rezolvare. 6 de cupe vorbește despre armonie în suflet, despre o revedere, despre o conexiune profundă de iubire, dar nu numai, și cu copiii, și cu familia. Cumva noi suntem înconjurați de familia noastră de suflete, de oameni dragi nouă, care sunt în viața noastră cu un sens și cu un scop foarte profund, mai ales spiritual. Aici văd că, într-adevăr, voi aveți o mică provocare, o mică treaptă de urcat pe care reușiți să o treceți, pe care reușiți să o urcați, în legătură cu o conexiune profundă de suflet, posibil un suflet pereche, pe cineva cu care să aveți acest tip de sentiment de a-l cunoaște, de a vă cunoaște de prin alte vieți. 6 de cupe vine cu confirmarea de armonie și de a face lumină, de a aduce bucurie în provocarea pe care o aveți acum. Iată, cineva reușește cel mai probabil să vină de la drum dacă voi nu reușiți să mergeți sau cumva sub o formă sau alta în direcția la care voi vă gândiți acum veți primi sprijin de la cineva neașteptat. Undeva există pentru voi o soluție pe care în acest moment posibil să nu o vedeți, dar reușiți efectiv să vă îndepliniți această dorință profundă de suflet pe care o aveți. Dacă vorbim despre relație efectiv cu un partener, posibil acesta să fie la într-o călătorie sau la distanță față de voi, să nu locuiți în aceeași casă, dar voi să aveți așteptări ca acest lucru să se întâmple. Iată că sub o formă sau alta, această carte care este pajul de bâte aici, vorbește despre mesaje pe care le primești neașteptat, dintr-o dată din senin sau vești sau noutăți despre persoana la care voi vă gândiți aici. Și cumva vi se transmite așa din univers, prin simboluri, că trebuie să fiți atenți la intuiția voastră, pentru că dacă interpretați corect simbolistica ce vă înconjoară, veți primi mesaje despre cum să abordați această frecvență a norocului și a prosperității, ca să ieșiți din impas. Un suflet drag vouă, da, un suflet din acesta de natură și karmică, da, aș putea spune, dar și suflet pereche, pe care îl simțiți foarte aproape, foarte puternic și pentru care simțiți foarte multă pasiune. Vă
pune în postura de a simți nevoia să controlați lucrurile. Cu cât veți da drumul mai tare așteptărilor, cu atât veți rezolva mai mult. Iată, lucrurile vor veni singure la voi. Dacă vorbim despre o relație de căsătorie, atunci este necesar să aveți o discuție față în față cu cineva care e posibil să aibă o abordare toxică, să aibă ceva vicii ascunse despre care voi să nu știți, mai ales cu banii, și pe care să-l puteți confrunta demn, astfel încât să nu-i atacați totuși integritatea, pentru că este ceva ce nu poate controla, nu este ceva ce face rău în mod voit. Și atunci puteți cumva să ajungeți la un numitor comun și să echilibrați situația, precum spune și Cartea Împărăteasa aici, care vorbește despre prosperitate, despre împlinire, despre reușită. Și despre bani, vorbește și despre frumusețe, despre cum puteți armoniza situația. Dacă sunteți persoane singure, atunci există o nevoie din aceasta sau poate ați căzut într-o pasă foarte nefericit așa în viața voastră, în care nu mai vedeți sub nicio formă lumința de la capătul tunelului. În acest context puteți să reîntâlniți pe cineva din trecutul vostru, de la care nu mai aveați niciun fel de așteptare sau niciun fel de veste de foarte mult timp, de, nu știu, vorbim de 10 ani, de un deceniu în spate, ceva de genul acesta, alături de care să începeți, poate ușor timid, dar cu încredere, o frumoasă poveste de iubire. Avem și Cartea Puterea. Dacă vorbim despre o despărțire, atunci este cumva necesar să treceți peste certuri, peste discuții, peste partea aceasta toxică pentru a vă elibera și pentru a putea să vă ușurați viața amoroasă, pentru că aici există rost și sens de revenire. Dacă vorbim despre o căsnicie, atunci din nou este nevoie ca ambii parteneri să își conțină propriul ego, propriul orgoliu și să vorbească cu compasiune cu celălalt pentru a ajunge la armonie. Iar dacă vorbim despre cei singuri, atunci din nou este important să vă uitați la partea frumoasă a vieții, pentru că aveți la ce vă uita. Mai iau o carte aici. Avem 10 de cupe, iată. Orice provocare ați putea voi avea în direcția relațiilor din viața voastră se armonizează prin bucurie și împlinire de suflet. Cumva veți găsi calea, cumva tonul va face muzica. Exact asta este ceea ce vreau să vă spun. Tonul va face muzica. Veți găsi prin armonia cuvântului, prin abordare empatică și înțeleaptă, modalități de a rezolva această provocare pe care o aveți aici. La capitolul plan material aveți un nou început formidabil care va aduce foarte multă bucurie și care vă oferă o șansă, o reușită cam nemai întâlnită în viața voastră până acum, ceva nou, o promovare formidabilă, o șansă nouă către o direcție nouă pentru foarte mulți dintre voi, inclusiv o nouă afacere. Unii dintre voi vreți că în paralel, că separat, o nouă direcție, o afacere pe cont propriu. Aici aveți foarte multă reușită. În acest moment, când voi vă uitați la acest clip, pe planul financiar aveți reușită. Iată, dacă aceste lucruri sunt interconectate, atunci vă veți bucura, pentru că veți găsi o cale absolut genială, ingenioasă și creativă să duceți la bun sfârșit planurile pe care le aveți. Dacă vorbim despre serviciu, carieră, atunci aici găsiți o oportunitate nouă în fața voastră, este pe punctul de a vi se arăta, de a vi se dezvălui sau de a primi un răspuns favorabil la o ofertă de job pentru care voi ați aplicat de curând. Avem nebunul, iată, un nou început. Inclusiv un nou început, o nouă formă de a realiza venituri suplimentare. Deci această stare de sărăcie aici este doar o stare interioară, o lipsă, un dor, un neajuns, o neîmplinire. Bun.
la partea de stare emoțională avem 9 de bâte, avem 3 de bâte și avem cavalerul de bâte. Foarte interesant. Unii dintre voi aveți probleme cu articulațiile, cartilajele, cu picioarele, șoldurile și așa mai departe, cu tot ce ține de corpul fizic, posibil unii dintre voi reumatism, pentru care căutați soluții și pentru care așteptați să treacă iarna pentru a începe o formă de terapie sau așteptați o vreme bună, așteptați o ocazie să acționați, pentru a nu ajunge să fiți cumva imobilizați. În ce sens? Pentru a nu ajunge să vi se înrăutățească cumva starea de sănătate. Deci tot ce ține de mâini, de picioare, de șolduri, de dureri din acestea de corp, știți cum e vorba din bătrâni, mă dor oasele, ceva de genul acesta. Ca stare emoțională aici, văd că găsiți în voi curajul să depășiți o provocare pe care până acum nu știați cum să o rezolvați și găsiți calea. Așteptați să vi se confirme ceva ce știți clar că este bun pentru voi și care vă desleagă oportunitățile, da? Care vă eliberează drumul în față. Este un progres aici, foarte bun. Bun, să mai găsim, uite aici un set de cărți. Odihnă. Posibil unii dintre voi să doriți o formă din aceasta de terapie, să vizitați o instituție care oferă o formă de terapie pentru recuperare. Unii dintre voi vă recuperați după o rană, după o operație. Posibil unii dintre voi așteptați sau vă gândiți la cineva care este spitalizat acum sau care posibil să fie nu știu, imobilizat la pat, pentru care veți găsi soluții. Unii dintre voi veți avea nevoie să luați o hotărâre, să decideți ceva în privința aceasta, în legătură cu cineva. Deci asta pentru unii dintre voi nu este starea voastră. Nu este starea voastră aici. Pentru unii dintre voi cunoașteți pe cineva care vă va cere ajutorul pentru a face niște demersuri pentru vindecare. Și avem împăratul. Veți avea toate lucrurile sub control, veți găsi soluții pentru ca omul acesta să-și recapete puterea. Inclusiv voi veți găsi soluții pentru voi înși vă să vă recapătați puterea. Dacă vă reveniți după ceva, după orice formă de afecțiune medicală, vă recapătați puterea. Mai iau aici niște mesaje, după care luăm talismanele. Cineva aici se roagă și caută consolare. Posibil să fie un moment din acesta pur și simplu trecător în care să vă simțiți mai necăjiți. Iarna oricum oamenii se simt mai plini de tristețe, așa, mai deznădăjduiți. Însă nu vă îngrijorați pentru că primiți ajutor, exact cum am spus și la începutul etalării, primiți o formă de ajutor de la cineva. Cineva va face lumină în povestea voastră și vă întinde exact mâna de ajutor de care voi aveți nevoie. Așa. Aici avem bani. Într-o privință financiară, posibil, sau pentru starea voastră, pentru bunăstarea voastră. Este doar un mic impas financiar. Nu vă îngrijorați pentru că se rezolvă. Veți găsi o formă și o mână întinsă, o soluție la care nu v-ați gândit până acum despre cum să rezolvați. Iar dacă așteptați ca voi să plecați la un drum și vă este foarte greu, încercați să rugați persoana care este la drum să vină. Sau, dacă voi chiar vreți să faceți un drum, atunci veți găsi soluții.
Și iată din nou casa. Casa pentru voi este importantă, voi căutați acum niște resurse financiare pentru a ajuta pe cineva de la voi din casă sau pentru casa voastră. Posibil să aveți o cheltuială mai mare luna aceasta în casă. Și aici avem călătoria. Ceva ce implică o călătorie. Au apărut de 2 ori cartea călătoria. Unii dintre voi posibil să vă mutați din casa în care locuiți și să aveți nevoie de mai mulți bani. Posibil și acest lucru. În tot cazul veți găsi soluție, pentru că aici aveți protecție, da? Cineva, divinitatea va împinge către voi pe cineva care să vă întindă mâna de ajutor de care aveți nevoie. Talismanele. Întâi ca semne astrologice, aici avem pești, leu, balanță, taur, rac, scorpion, pești, capricorn, berbec la partea de relații, la partea aceasta financiară avem pești, avem rac puternic, avem toate semnele de foc, berbec, leu, săgetător și avem foarte puternic leul ca semn de foc. Iar la partea aceasta emoțională sau de sănătate avem berbec, gemeni, avem foarte puternic berbec, avem vărsător, avem berbec din nou foarte puternic și săgetător. Iar acum talismanele, la partea de relații avem o cifră 3, o acceptare, o acceptare, un talisman care spune situația este așa cum este, hai să vedem cum găsim o soluție să ieșim din asta. Și planeta și un glob pământesc. Deci clar voi căutați cumva o soluție, un remediu, o portiță prin care să vă vedeți cu cineva pe care îl iubiți sau la care țineți foarte mult, îndrăgiți foarte mult. Cifra 3 vorbește despre copil, dar și despre o dragoste pură. Aici, la partea financiară, avem un norișor vesel, cineva, o energie masculină posibil să vă ajute, o pisicuță care vă spune atenție, uitați-vă în jur, fiți atenți la intuiția voastră pentru că veți găsi soluții, și delfinii, cineva vă va ajuta necondiționat sau veți intra așa pe o direcție unde veți găsi fie un serviciu foarte bun, lin, o energie curată, unde să vă puteți desfășura activitatea exact cum vă doriți, fie veți avea parte de un parteneriat bun, corect, cinstit, loial. Pentru unii dintre voi, posibil să vă cunoașteți și iubirea vieții voastre printr-o activitate personală, prin intermediul unei activități personale, dar și profesionale. Iar aici, la partea emoțională, avem o cizmuliță de Crăciun, un cadou. Un cadou, cumva rezolvați această situație. Avem un talisman care spune relaxare și mai avem un talisman care spune ce este al tău este pus deoparte, ce trebuie să te găsească, te găsește. Asta înseamnă că veți rezolva situația și că de nicăieri apare așa, efectiv, cineva sau ceva sau o modalitate prin care voi să depășiți aceste obstacole. Și mai iau, uite, o carte la nivel general care spune cum pe ce mă pot baza ca să reușesc să trec de această energie care posibil să mă țină în loc. Compasiune. Compasiune. Demonstrezi limbajul sufletului prin a împărtăși iubire în jurul tău. Este clar că voi aveți aici sufletul bun. V-am spus că cineva vă caută sau voi va trebui să oferiți cuiva ajutorul.
sau cineva vă ajută pe voi cu compasiune. Oricum ar fi situația în care vă regăsiți, să știți că o rezolvați. Eu vă mulțumesc tare mult, vă îmbrățișez tare, să fiți bine iubiți și sănătoși. Să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!